Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi. Schimbarea ta este posibilă. Lărgește locul cortului tău și întinde învelitoarele locuinței tale. Isaia, capitolul 54, versetul 2. Dorința de schimbare este cheia pentru creșterea în orice domeniu al vieții. Cei mai mulți dintre noi ne dorim o îmbunătățire, însă în același timp ne împotrivim schimbării. Dar nu poți avea una fără cealaltă. Schimbarea este posibilă numai dacă ți-o dorești din toată inima. Așa cum a observat Fred Smith, fondatorul companiei de transport Federal Express, ești așa cum ești pentru că așa vrei să fii. Dacă ți-ai dori cu adevărat să fii diferit, te-ai afla deja în procesul schimbării. Am încheiat citatul. Da, schimbarea nu este aproape niciodată ușoară. Ea cere timp îndelungat, cantități uriașe de energie, perseverență și, desigur, dorință. Dorința de schimbare, însă, trebuie să se traducă în decizia de schimbare, iar această decizie trebuie luată zi de zi. Se spune că Earl Weaver, managerul echipei de baseball din Baltimore, a fost nemulțumit de decizia unui arbitru, așa că și-a părăsit locul și a strigat la el: "Mai bine de atât nu poți?" Dacă dorești să te schimbi, trebuie să-ți pui aceeași întrebare. Îți vei continua strădania de a fi mai bun? Sau mai bine de atât nu poți? Biblia spune prin Isaia în felul următor: lărgește locul cortului tău și întinde învelitoarele locuinței tale. Nu te opri, lungește-ți funiile și întărește-ți sărușii. Am încheiat citatul. Să acordăm atenție sporită cuvintelor: lărgește, întinde, lungește, întărește. Ce au ele în comun? Toate implică ideea de angajament și perseverență. De asta e nevoie pentru a-ți schimba viața. Și vestea bună este că vei reuși cu ajutorul lui Dumnezeu, chiar de astăzi, dacă într-adevăr vrei.